Nici n-am greșit cu nimic, dar cât am pătimit, hulit am fost fără rost de cei ce i-am iubit. Căci timpul vostru s-a scurs în umbra marelui urs, dar ghearele v-au rămas în orice îmbrățișare. Astăzi doare sărutul pe obraz. Ani de școală în administrația publică. Așa pot fi caracterizate cele 4 mandate în funcția de primar al Devei. După această perioadă nu a primit nici diplome și nici onoruri. A primit în schimb ceva foarte important, respectul oamenilor pentru tot ce a făcut. Este cunoscut în toate cele 69 de localități ale județului Hunedoara. Va intra în cartea recordurilor ca primarul cu cea mai mare carte de vizită. Cartea sa de vizită este Deva. Urmează o altă perioadă. Imediat după ce va obține încrederea locuitorilor județului Hunedoara pentru funcția de președinte al Consiliului Județean, va începe munca pentru investiții. Știe ce și cum trebuie făcut. Mircea Muntean consideră că actuala conducere a județului i-a înfrânat dezvoltarea. Acest mod de a frâna dezvoltarea unui județ trebuie să înceteze. Principalele proiecte pentru județul Hunedoara: crearea de locuri de muncă prin investiții românești și străine, crearea unei comisii formate din primarii orașelor Petroșani, Hațeg, Orăștie, Hunedoara, Deva, Brad, care să stabilească repartizarea uniformă în toate zonele a bugetului județean, introducerea canalizării și alimentării cu apă în toate localitățile județului, reabilitarea și modernizarea drumurilor județene, trecerea din administrarea națională în cea județeană a drumurilor dintre orașele Văijiului pentru a putea fi modernizate, transparență totală privind cheltuirea sumelor din bugetul județean. Mircea Muntean are de partea lui experiența, puterea de muncă și încrederea oamenilor. În 10 iunie, Mircea Muntean va fi votat ca președinte al Consiliului Județean Hunedoara. For what is a man? What has he got? If not himself, then he has not to say the things he truly feels, and not the words of one who kneels. The record shows